Ce înseamnă impozit? Ce este o taxă? Salut! Eu sunt 2QT. Creez haine cu propulsie de rachetă. Am venit pe pământ fiindcă mă fascinează pantofii voștri. Nu există așa ceva pe planeta mea. Mi-a venit o idee grozavă, să creez pantofi cu propulsie de rachetă. Europenilor le plac mult pantofii. O să fabric pantofii mei în Uniunea Europeană. Dar am citit că, dacă încep o afacere, voi avea o mulțime de responsabilități. De exemplu, plata taxelor și a impozitelor. Trebuie să aflu mai multe despre taxe și impozite. Haideți cu mine, să investigăm! S-a terminat, vor să renunțe. Niciunul dintre ei nu-și permite să construiască locul de joacă. Poftim? Și să dăm bani pentru ca și alții să se bucure de parc? De ce? Tinerii pământeni sunt minunați, i-au implicat și pe părinții lor. Deci asta înseamnă contribuție comună. Taxele și impozitele sunt contribuții comune, exact ca acelea. Mă întreb ce poți realiza cu toți acei bani din taxe și impozite? Cine plătește pentru iluminatul public? Oamenii vorbesc tot timpul despre facturi, dar nimeni nu spune nimic despre asta. Cine a construit aceste drumuri? Uite, cineva repară chiar și gropile. Cine plătește pentru asta? Cine plătește pentru ca acești oameni să vegheze la siguranța lor? Pot să învețe gratis? Cum așa? Și cine are să îngrijească dacă se rănesc? Sau dacă se întâmplă ceva rău, cum este posibil acest lucru? De aici vin banii, din taxe și impozite. Toată lumea contribuie pentru beneficiul tuturor. La fel cum au făcut acei copii minunați. Să lămurim ceva. Trebuie să plătesc taxe și impozite dacă îmi deschid magazinul meu de încălțăminte cu propulsie? Da, vei plăti taxe și impozite. De exemplu, vei plăti impozit pe venitul pe care îl obții. Aha, voi plăti o parte din profit ca impozit pentru că folosesc toate aceste servicii publice pentru a face acel profit. Mi se pare corect. Sunt excepții de la această regulă? Da, sunt situații în care nu plătim taxe și impozite. Sunt eu una dintre aceste excepții? Dacă ai propriul tău venit, sau deții o locuință, sau cumperi și vinzi lucruri, vei plăti taxe și impozite. Asta e clar. Și cât trebuie să plătesc? Conform capacității tale de a plăti. Oh, asta e o ușurare. Pot să dau niște încălțăminte create de mine pentru a-mi plăti taxele și impozitele? Din păcate nu poți. Taxele și impozitele se plătesc doar în bani. Aha, m-am gândit eu. Dar chiar trebuie să plătesc taxe și impozite? Întrebarea pe care trebuie să ți-o pui este asta. Îmi plac spitalele bine dotate? Să mă simt în siguranță? Drumurile bune? Școlile moderne? Oh, da, chiar apreciez toate acestea. Vezi, nimic din toate acestea n-ar exista fără contribuția tuturor, inclusiv a ta. Am înțeles, mai multe resurse colectate din taxe și impozite înseamnă servicii publice mai bune. Să lămurim ceva. Acum sunt unul de-ai voștri, deci trebuie să plătesc taxe și impozite ca toți ceilalți. Da, așa e legea. Taxele și impozitele sunt contribuția mea la serviciile publice de care mă bucur. Pot utiliza serviciile publice gratuit, dar acestea nu sunt gratis. Cu toții plătim pentru ele, chiar și copiii, pentru că avem nevoie de ele pentru a avea o viață mai bună. Vom avea nevoie de bani ca să le plătesc. Asta poate fi o problemă. Dar voi plăti taxele în funcție de ce câștig. Asta e bine, fiindcă să vinzi încălțăminte cu propulsie nu e lucrul cel mai simplu.
Știi ce? Taxele și impozitele păreau un subiect atât de complicat. Nu înțelegeam ce sunt și de ce le plătești. Habar nu aveam cum funcționează și de ce sunt importante. Dar copiii m-au ajutat să-mi dau seama, fiindcă s-au hotărât să contribuie și să construiască ceea ce le trebuia, în loc să stea deoparte, să nu se implice. Au ales să se unească și să se ajute reciproc. Și fiecare a obținut ceva din asta. Îmi place această planetă, taxele, impozitele și totul. Asta e părerea mea despre taxe și impozite. Ce crezi? Beneficiezi de vreunul din lucrurile care sunt finanțate prin taxe și impozite? Știai că deja plătești taxe și impozite? Cum te simți?